Astăzi avem parte de o dimineață geroasă și pentru că ne e puțin lene să încălzim apă la aragaz, o să le dăm apă din duș caldă. Că ne lene, că avem. Că avem. De-abia reușești să te încalzi când ai șosete groase. Ce-a pățit glanța asta? Of, s-a stricat, o să o lipim. Mai băgăm șuruburi. Hai! Pentru găini, pentru piciu Nino și pentru restul animalelor. Ochii tăi măsline negre, Băi, lasă-l în pace! Lasă-l în pace! Bună dimineața! Ia uitați-vă voi cum așteaptă maimuțoi ăștia doi. Bună dimineața! Ochii tăi s-au dus departe, dorule mai. Hai, hai, Ia să vedem. bunărea dragă, Cred că peste noaptea apa lor a înghețat. Cu și vărsa găleata. ochii tăi s-au dus departe. Băi, de ce ați vărsat găleata cu apă? Dorule mai. Hai, hai, Dunărea dragă, să Puțin și pentru poarte. gâște. Și acum mâncărica. Ia să vedem. Le vom da în dimineața aceasta o combinație. Ovăz cu bobițele lor speciale. Ține-mă, Mega! Ține-mă, Mega! Băi, hai să punem acolo la locul vostru, că voi dați pe jos. Am dat eroare. Punem puțin de la, puțin de la. Așa, mama. Hai, du-te doar pe unde vrei. Hai, hai, cam la tâmple. E bună, păpica? Vă place zăpada? Haideți să mergem mai departe. Fugi, dorule, Să ai grijă să nu fugi în aluneci. crâng, dorule mai. Hai, hai, ca să nu mă vezi. Hei! Fugi, dorule, fugi în crâng, dorule mai. Hai, hai, ca să nu mă vezi. Ia să vedem. Niște porumb. Măcuțele! N-ați făcut niciun nou. Ce mai vând eu? Cum fac bani de boabe? Lăsăm gâștele să mănânce. Între timp mai aduc eu o găleată de apă. Și apoi vom da drumul și rațelor și găinilor. De ajungi prea târziu, dorule mai. Hai, hai, mă usuc ca frunza-n zbor. Că de ajungi prea târziu, dorule. Asta va fi pentru mai. căluță, pentru măgăriță. Hai, Hei, ia uite-l pe ăla cum stă acolo. frunza-n zbor. Bună dimineața și ție! Și acum ies fetele.
Închidem poarta ca să nu revină gâștele. Avem aici o mică baricadă ca să nu intre gâștele. Au, am dat cu cap. Scuze. Wow, avem un nou. Bravo, fetelor! Facem bani azi. Și acum eliberăm turma. A ieșit gașca veselă. Vede și puțină apă, mă. Se pare că avem mai multe rațe? Cred că avem 2 rațe în plus. Albe. Albe. Sau Rățoi 3. ăla alb. Ăla alb e rățoi. Ne-a adus Nea Costică un rățoi și o Da, da, da. rață. Haide! Eu te-o bea cu neamuri multe, păhărelule. A băgat pătul în zăpadă. Ia să vezi ce fac eu aici. Ia. Păhărel cu ramuri scurte, Așa se face la noi. Bătaie cu bulgări. Hai, dar ușor. Ușor să nu alunecați. Ușor. Ușor, Nino, ușor am zis. Doi goli și de noi vrea, păhărelule, de noi știi de frica ta, păhărelule. Ia uzi, ne strigă oaia. Ia mai toarne un păhărel cu vin de nicu. Hai, Rița, spune. Cum spui tu dimineața? Cum? Cu drag, cu vin E prea de devreme să la spună. Babadag. Păhărel nu tremura, Oaie? păhărelule, că te-oi bea, nu te-oi mânca, păhărelule. Bună dimineața! Ce fac, mă, dulcițile? Hai, lasă-și pe Rița. Hai, Rița. Tu vrei găleata, tu nu vrei apa. Am înțeles. Hai. Bună dimineața, ciucurica mică! Păhărel cu ramurele, eu te-oi bea Achi, ce faci aici? nemurele. Păhărel cu ramurele, Gata, ai băut și tu? Da, mă, știu, vrei iubită. Vrei iubită. Hai să punem apa și să uncăm, hai. Hai, Căluț, Căluța! Păhărelule, că te-oi bea, nu te-oi mânca, păhărelule. Curată. Băi, bași bosul în găleată. Ce faceți, mă, bună dimineața? Bună dimineața. Ce faci? Ce faci, mă? Aici unde la? A? Așteptați să intrați peste mine aici. De-aia stați aici. Căprița o să intre, să o lași. Băi! Băi, alo! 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 Haide, mă, mică, dă-mă, mică! Hai înăuntru aici, hai! Hai! Uite aici! Hai! A, scuză-mă, aici e locul tău, am uitat. Aici, hai! Dar fereastra asta de ce nu o folosiți? Păi, a fost baricadată această fereastră pentru că... Pentru iarnă, nu? Nu pentru iarnă, a fost baricadată să nu mai intre țapul și capra acolo. Dar era pentru iarnă făcut. Da, corect? Era bine gândită. Bine gândit, nefolosit. Haide, Pepe! Haide, dă-te! Dă-te să spun și ție, hai! Hai, o brăznicătură ce ești, care nu vrei să ieși afară. Băi!
Băi, hai. Gata. Cum mai deschidem? Am rămas aici blocați. Oaie! Ia aici, turbato. Acum, Pici, îți aduc și ție. Doar o mânuță de... nu foarte multă. Ce spui? Zăpada asta ar trebui puțin curățată aici, nu? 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 Nu. A, bine. Pici, pici, nino, nino. Doar o mână mică. Mică, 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 mică. Alo, gura mică. Hai, mama. Achi, lasă. Hai, mămică. Haide, Nino, Nino. Hai, Pici. Haide. Hai. Aici, hai. Uite-l pe Orfi unde e. Acasă, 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 hai! Acasă, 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 acasă! Acasă, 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 acasă! Uite-mă că merg și ea la noi cu astea! Închidem ușa, mai sunt găinile înăuntru care nu vor să iasă, le place la căldurică. Închidem ușa pentru că nu au mâncat tot porumbul și să nu existe riscul să mănânce Piciu și Nino porumb pentru că nu au voie. Hai să facem focul în magazie, pentru că în magazie nu este încălzire centralizată, este doar la sobă. Ia să vedem. Ce-i cu voi aici, mă? Ce mă cu voi aici? Băi, ce faceți voi aici? Măț! Tu ai deschis ușa? Ce-i? Ce-i, mă? Ce-i, mă, țiți mic? Criuț! Adoptată, foarte fricoasă la început. Fai de mine, deci nici nu reușeai să ajungi la ea. Hai, Și vrei acum afară? Vrei afară? nu Hai, mai scap de ea. vrei afară. Fără. Hai. Hai. De acolo. Hai. Oare avem lemne în magazie? Au! Nu cred. Băi, iar ați dat perna asta jos? Achi, ce faci acolo? Hai, vin aici. Hai acasă. Hai sus. Hai. Hai acasă. Așa ocolește gâștele și rațele. Bravo. Bravo, Achi. Bravo. De ce ai făcut așa? Ha? De ce te-ai luat de alea acolo? Le certau și ele acolo. De ce te-ai luat de ele? Ha? De ce te-ai luat de ele? Ha? Ți-a revenit... E Caterinca să alegi gâștele. Așa este? Hai să facem poza aia de cover. Stai. Alo, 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 alo! 4, 6, 8, 10. Rana, vine vecinul. Bună ziua! Ia-ți vecinul. E aici. Astăzi, vecinul nostru ne-a dă și nouă niște cărășel. A întrebat cine este șeful bucătar și trebuie să recunoaștem, Marian este șeful bucătar la noi în casă. Dunare Ce vreți, mă, pe de la viața noastră? Ce vreți, mă? Hai să luăm Trece niște. Luăm mai micuțe, că... Na. Se duce la Cherhana. Simțirele, ca să nu mă chinuie prea mult să tai și așa nu mă pricep să tai lemne. Tare. De-aia sunt tăiate, de-aia gata. Nu mă gen să fac surcele, să le fac mici.
că ținem post negru. De ce ai acceptat carasul? Îți place carasul? Și bădița-mi cânta gale. Fochistul de serviciu. Îmi place foarte mult să fac focul. O mică piromană. Doar că nu mă pricep la tăia lemne. N-am, frate, dar am și eu un lucru la care chiar nu mă pricep. Ce să fac? Aleg și eu lemnele mici. Că nu mă pricep. Stai acolo, satană. Da. Satana curții, ea e. Wow. Facem, cântăm un colin ceva aici? Da, hai. Tu ești copacul Cul credincios, ce frunza nu și-o mai și-o pierde. pierde. Uite, și-a pierdut frunzele, că l-au mâncat Piciu și Nino. Frumos. Că... Câte grade ori fi în Ia magazie? mă bate în lotcata. Dați-vă de aici. La. Că eu cunosc tunărea. La. Wow! Sunt 3 grade, incredibil. Nu mă așteptam. Și nu mi-e frică de val. La. Că sunt fată de pescar. La. Am cer scuze la domnii. La găini sau afară? La găini? La. În curte, la gâște. Și că s-a aruncând la gâște. Vezi că a venit vecinul. Du-te! Hai să lăsăm asta la gâște. Bate vântul. Marine! Vin! Cât îți dau vecinul? Cât îți plătesc? Îți mulțumesc din suflet! Mulțumesc, vecina! Da! Dana face trafic cu carași. Am primit pește de aici, de peste gard. Mulțumesc! Mulțumim! Deci, am primit caras de la vecini, să ne continuăm treaba. Am primit cărășel de gustărică. Deci nu mai ține post azi. Că... Bine, e luni, nu știu cine ține post luni. Ui! Alo! Vei frig, mă, de stați așa înăuntru aici? Vei frig, mă? De ce stați, mă, aici înăuntru? E adăpost. E cald, e bine. Hai stați așa să vă pun niște... Hai la o parte! Fugi! Ho, mă! Ho, mă, nu mai faceți atâta vânt. Băi! Vezi că strângi găinile. Ce aveți, mă? L-ai împrăștiat frumos aici, aut. Frumos. Așa se face, se împrăște. Așa, bravo, Dana. Oh. Hai, Unde? facem focul. Iar face foc. Mai deraiat de la treaba mea principală, să fac foc. Eu am să lași provizoriu acolo, nu de tot. Face aici un salt, rămânem fără. Bă, și că tu ai cărat cu papornița, ai cărat lemne și după aia pe bunele care cu raba sau cum? Da. Dacă vrei să Lucrăm în echipă. inimioara mea, Ce lemne ai vin și mă cere de Hai, grupă. acasă. Hai. Inimioara mea, Dacă tot am fost forțată de circunstanțe să scot cenușa de jos, hai să facem și un prat puțin. Găini, îți mulțumesc. Cu drag. Să mai facă și ele un când facem și noi niște bani. Și Auzi? acum, da, Ce vindem azi? pe tine. frunzuliță de zambilă, inimioara mea. Voi avea foarte mulți fani care vor comenta că ceva n-am făcut bine, dar ce să vezi, interesează. Inimioara mea, draga mea. Păi ce că-ți fac focul și dimineața când tu încă dormi și eu te aștept cu focul făcut în magazie, în birou? Eu nu te oblig să te trezești la 3:30.
Da? Invidios. Ora corectă e 8 jumate, 9. 9! Păi da, când te culci la 2. Oli! Așa. Hop. Așa, stăm așa. Luăm plasticele de aici, că nu e bine să stea aici. Tu zici că nu e bine să lăsăm plasticele în fața sobei. Ia uite-mă. Deci, asta a fost? Asta a fost tot pentru astăzi. Cum era cu postul? Hai să facem carasul. De marți. Carasul. De marți? De marți. Am zis de luni, mă. Ia să luăm și cana asta. Hei! Mai e o cană. Hei! Ai văzut ce băncuță frumoasă? Da. Ia uite cu făr. Sunduc. Ne-a ieșit, mă. N-a ieșit. Ne-a Mai e o ieșit. cană de acolo. Uite. De unde? Ah. Și sarea dacă e. Păi, dați lași tot timpul. Păi, de-aia e aici sarea aia, pentru cartofi pe plită. Hai, la Caras. Acum plecăm la Caras. Ne vedem data viitoare. Dacă ai închis ușa aia iar și ocolesc, te sparg. Da. Ochii tăi măsline negre. Dar nu știu unde le-am pus, au rămas în magazie. De ce zici de mine că s-a DHD-ist? Pentru că ești Unde-s mănușile? în magazie. După ei Ce-ai gătit? puica se pierde. Ochii tăi s-au dus departe, doar